Hristos se naște, măriți-l, Hristos din ceruri întâlpinați-l, Hristos pe pământ. Înălțați-vă, cântați Domnului tot pământul și cu veselie, lăudați-l, noroade, că s-a preamărit. Fiului celui născut, fără stricăciune din Tatăl, mai înainte de veci, iar mai pe urmă din Fecioară, întrupat fără sămânță, lui Hristos Dumnezeu să-i strigăm, Cel ce ai înălțat cornul nostru, sfânt ești, Doamne. Coiac din rădăcina lui Iesei și floare din trânsul Hristoase, din Fecioară ai odrăslit, ce lăudat din muntele cel cu umbra deasă, venit ai întrupându-te din cea neispitită de bărbat, cel fără trup și Dumnezeu, slavă puterii tale, Doamne! Dumnezeu fiind păcii, Tatăl îndurărilor, pe Îngerul Sfatului celui mare, dăruindu-ne pace, l-ai trimis nouă, deci povățuiți fiind, la lumina cunoștinței de Dumnezeu, de noapte mânecând te mărim, iubitorule de oameni. Din pântece preional l-a lepădat, iar a mării precum l-a luat și în Fecioară, sălășluindu-se cuvântul și trumlând, a ieșit păzindu-o nestricată, că cel ce n-a pătimit stricăciune, pe ceea ce l-a născut, o a păzit nevătămată. Tinerii în bună credință fiind crescuți, nemuneați ca poruncă, nebăgându-o în seamă, de groază-n focului nu s-a spăimântat, ci în mijlocul văpăi stând au cântat, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântând și prea înălțându-L pe dânsul întru toți vecii. Cuptorul cel răcorit a închipuit chipul minunii cei mai presus de fire, că n-au azi pe tinerii pe care i-a primit, precum nici focul Dumnezeirii, pântecele Fecioare care a intrat. Pentru aceasta cântând strigăm, să laude toată făptura pe Domnul și să prea înalțe întru toți vecii. Taină străină văd și preamărită-mi, cer fiind peștera, scaun de heruvim, Fecioară, iezlem
să-L jmuirem, întru care s-a culcat cel neîncăput, Hristos Dumnezeu, pre care lăudându-L îl mărim.